Salutare! Știu că foarte mulți dintre voi și editează clipuri video, poate în DaVinci, ok, în Premiere poate să fie diferit, dar cu siguranță există aceste setări. Astăzi am avut o discuție pe tema asta cu audio și vreau să vă arăt câteva lucruri fundamentale. Când începeți un proiect, înainte de a introduce orice clip, orice efect, pentru că anumite setări depind de trebuie să le faci înainte de a introduce materialul, pentru că odată introdus materialul, îți ia default anumite lucruri și poate nu îți convine. Ok, foarte important, în DaVinci, când mergi în preferințe, aici când mergi pe video and audio IO, dacă aveți, de exemplu, un Scarlett sau un sistem de monitorizare, un mixer sau orice altceva extern care vă ajută la ora de editare audio, recomandabil să alegeți acel sistem audio, de mixare audio. E foarte important la input device să fie, de exemplu, eu folosesc un MixPlay, acum în momentul de față, dar tu poți să folosești orice altceva. La sistem audio, e foarte bine să pui lucrurile astea pentru că asculți în timp real și nu ai latența aia respectivă la output device. Deci eu dacă vreau să introduc, de exemplu, să fac un voice-over și să introduc sunetul în DaVinci să mă înregistrez pe mine, eu o să aleg dispozitivul ăsta de la început, output device-ul să fie MixPress 6, pentru că folosesc aceste căști Olo când editez muzică în genul ăsta. E foarte important să faceți asta, să vă puneți asta. Și la sistem audio, când alegeți sistem audio, să nu lăsați default, că de multe ori ia ce interpretează Windows sau Mac-ul. Ok, e dat safe. După aia, la setarea de proiect, în mare, nu intru în tema asta, aici trebuie să știți frame-uri pe secundă, în ce format, atenție dacă îl dați și la televizor sau să ruleze pe panou, pe proiectoare și asta, să fiți atenți cu setările respective și frame-urile pe secundă, dar merem la partea de audio, că acum vorbim de partea de Fairlight. Aici, audio sample rate. În general, în postproducție și în asta cu 48.000, e ok. Dacă aveți efecte speciale, atenție, urlete, explozii, sunete foarte puternice, tunete, fulgere, nu știu ce, atunci puteți să mergeți până la 192.000 sample rate-ul ca să puteți edita corect, mai ales dacă trageți în 32 de bit float, acel sunet înalt, să aveți calitate în el. Că acel sample rate e ca și la RAV-uri, ai mai multe informații, mai multă calitate detaliată. Pe unda aia respectivă e bucățica exactă. Aici la Meter Type IC18, ok. Dacă faceți pentru YouTube la Target Loudness Level, aici 14, dragilor. 14 trebuie să fie. Trebuie să puneți la minus 14. Deci mă duc în jos și dau la și dau la minus 14. Dacă faceți pentru YouTube, și Able Scale 9, nu știu de ce nu lipsește la de 14, aici ceva nu am făcut, ok? Deci astea sunt setările de dinainte, înainte de a introduce orice, ca să puteți monitoriza corect și bine, mai ales dacă cum folosesc, de exemplu, căștile astea Olo, care sunt create special calibrate, cu gain-ul din mixerul ăsta, că îmi duce acest mixer, că de aia folosești un echipament extern ca să-ți poți regla sensibilitatea și echilibrarea căștilor. Asta e în ultimul, să fie ultimul în alegere, căștile audio. Normal le pui pe boxe, ca să auzi sunetul monitorizat de pe boxe. Și căștile ultime. Și căștile trebuie să fie de calitate, pentru că am văzut o discuție și pe grup. Trebuie să fie acel sunet flat. Adică ce înseamnă? Adică nu-mi distorsionează, nu-mi reglează, nu-mi ajustează nimic. Aud exact sunetul corect pe toate frecvențele alea. Până în 20.000, frecvența îi de ajuns la căști, pentru că sunetul uman este până la 20.000. Restul, dacă suntem câini sau astea, auzim alea. Deci între 5 și 20.000 deja, dar e foarte important calitatea cu care se poate și ajustările care și depinde de impedanță, de aia folosește anumite mixere care e cu jack mare sau jack mic. Deci foarte important când faceți editor de clipuri muzicale să vă setați proiectul de la început bine. Vă salut, ne auzim, numai bine, ceau!